Proiectul pentru o nouă biserică nu a fost pe placul liberalilor, care au votat împotrivă. Consilierul independent Andrei Popescu s-a abținut, iar cele 15 voturi pentru aprobarea proiectului venite din partea PSD și PMP nu au fost suficiente pentru ca proiectul să treacă. La precedenta ședință de Consiliu am respins această propunere. Nu înțelegem de ce s-a băgat din nou pe ordinea de zi, având în vedere că și în Comisia de Urbanism am respins această propunere. Deci noi vom vota împotrivă și dorim de asemenea ca toate bisericile din Constanța să fie evaluate din punct de vedere al primăriei vis-a-vis de autorizația de construcție, autorizația de la ISU, ca să nu ne trezim în situația ca în cazul unui cutremur sau un incendiu, cineva să ne acuze pe noi că nu ne-am făcut datoria. Pe de altă parte, primarul Făgădău pare mai întors cu fața spre Dumnezeu. Sub mandatul meu nu voi demola nicio biserică, voi milita ca toate să funcționeze, toate să aibă toate aprobările legale și chiar dacă așa au fost vremurile în care unii au luat-o înaintea drepturilor și s-au apucat de construit, nu au făcut-o pentru interes personal, ci au făcut-o pentru omenire civică. Dar cred că asta este minunea bisericii. În concluzie, în cazul în care tinerii vor să se spovedească după o noapte petrecută în cluburile din Mamaia, nu vor avea unde.